Când conduceți pe autostradă, viteza crește zgomotul din interiorul cabinei, ceea ce poate provoca o experiență de condus neplăcută și obositoare. Pentru a scăpa de acest inconvenient, producătorii de anvelope au dezvoltat o tehnologie acustică pentru a crea anvelope silențioase care reduc semnificativ zgomotul din mașină, fără a compromite performanța. Salut, numele meu este Cosmin, rămâi cu mine și vei afla ce trebuie să faci. Dar de ce auzim zgomotul în mașină? Zgomotul pe care îl auzim în mașină nu este generat de anvelope. De fapt, adânciturile drumului sunt cele care bat pe banda de rulare a anvelopei, generând vibrații de diferite grade în funcție de calitatea drumului, de viteză și de vehicul. Deoarece anvelopa este goală și conține aer comprimat, acționează ca o cameră de rezonanță. Ca urmare, sunetul vibrațiilor este amplificat și oamenii din interiorul mașinii aud un bâzâit neplăcut. Pentru a reduce acest zgomot, producătorii de anvelope au creat o spumă poliuretanică specială atașată de suprafața interioară a benzii de rulare a anvelopei, atenuând zgomotul interior cu aproximativ 20%. Fiecare producător de anvelope are propriul termen privind această tehnologie de reducere a zgomotului, dar toate funcționează în esență în același mod. Câteva exemple de branduri: Michelin Acoustic, Bridgestone B-Silent, Continental Conti Silent, Pirelli PNCS. Și acum o să vă arăt anvelopa de la Pirelli. Atât pentru acum. Scrie-ne în comentarii despre ce vrei să vorbim data viitoare. Apasă pe butonul de like și nu uita să te abonezi.